Salut, salut! 2 minute vă rețin să facem o scurtă recapitulare despre cum am început și cum am avansat cu canalul de YouTube Matchfire Ro. Așa am început. Țin să precizez că primul proiect al nostru a avut pentru început 50 de vizualizări, dar noi am continuat. Am continuat cu proiectul numărul 2, logo-ul celebrului YouTuber MrBeast, format tot din bețe de chibrit. Iar după cum bine știți, a urmat proiectul numărul 3 și anume Squid Game, format din 80.000 de bețe de chibrit. Dar după aceste 3 proiecte mi-am dat seama că trebuie să fac ceva mai diferit, ceva special. Așa că, începând de la proiectul numărul 4 și anume căsuța din bețe de chibrit, am început să colaborăm cu persoane publice și o să continuăm. Prima persoană publică, după cum bine știți, a fost Dorian Popa și mulțumim prin cadrul acestui videoclip. De pe șantier, Gionuțule, să dea foc! Ha, cât de tare e! Nu vine să cred! Iar următorul proiect este în desfășurare și va avea loc între 10 și 15 februarie. Așa că abonează-te și tu acum la canalul de YouTube Matchfire Ro pentru a afla care este următorul nostru proiect și care este vedeta alături de care vom aprinde proiectul. Pentru mai multe videoclipuri de genul pe viitor cu machete formate din bețe de chibrit aprinse alături de o persoană publică, abonează-te și tu acum la canal.